mă schioră de Marian și astăzi vom face tot un episod din mapa lui Mioagă. Ce am făcut? Mai știți ce am făcut? O căsuță foarte mare. Cine s-a uitat, mi-a plăcut că ați dat like. Cine a dat like, să vă uitați la toate episoadele, că fac peste 2000 și o să fac o grămadă de căsuțe. Și eu vă rog ca să fiți cu mine și să faceți, să puteți să vă uitați. Dacă puteți să dați like, uite, mi-am făcut și eu aici. Și uitați. Cine joacă cu un prieten și are hack, poate să-și dea așa și primește 2. Așa aveam și eu. Să ne culcăm. Acum puteți să scrieți în comentarii dacă vreți să mergem în călătorie cu calul. Știți că avem cal. Deci avem. Și astăzi vom merge la minat. Hai. Și trebuie să ne luăm niște torțe. Haideți, nu mai minăm aici. Să nu vedem. Uitați-vă, uitați în dreapta sus. Vedeți un M. Și acolo scrie ceasul cât am filmat. Și uitați-vă cât am filmat. Voi că eu m-am uitat. Chiar așa. Deci nu găsim nimic. Ei, lăsați. Deci, noi, acum trebuie să luăm lemn. Deci nu mai aveam lemn. Și am vrut să facem în episodul ăsta. În episodul celălalt mergem la mina cu un cop de iron. Vă promit eu.
lemn. Scuze dacă au auzit pe mama. Dacă au auzit, încercați să o ignorați. Calculatorul merge să uita fratele meu la filmările mele. Sunt Marian Bou-Negru. Deci nu face mal, dar nu avem să zic. Nu facem degeaba. Lăsați-mă în pac. Și vreau să pun la făcut. Nu trebuie. Hai să facem tortele. Deci câte beceri? 48, da? Deci aici e mișto, fără de asta. Totuși aș vrea să fac. Vedea. Haide, vedeți, a crescut. În sfârșit a crescut. Tere, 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 Dacă scuzați dacă am strănutat tare. Acum să punem astea. Și mai aveam câteva minute de filmat. Dacă nu se aude bine, vă rog, uitați-vă pe calculator. Dacă înțelegeți ceva de aici, vă rog eu, uitați-vă pe calculator. Bă,
cam atât a fost pentru episodul de azi. Nu uitați să vă abonați. Nu uitați butonul de like când nu avem niciun abonat. Și vă rog ca să vă uitați și la canalul lui Andy. Pa, pa!